Hei, cu Alexandra și astăzi o să vă arăt ce cadouri am primit de ziua mea, adică astăzi. Deci de la părinții mei am primit un microfon. Așa. Asta o am de la verișorul meu Andrei. Tricoul acesta. Unde? Asta o am de la Mădălina, mătușa mea. Cu Violeta. Asta o am de la colega mea Bianca. Și o ciocolată Milka albă. Asta o am de la verișoara mea Elisa. Și pantaloni ăștia. Asta am tot de la colega mea Ramona. Și un tricou. Frumos! Sunt și verișoarele mele pe aici. Așa. Asta e caitul tău. Da. Asta o am de la vecina mea Alicia și prietena mea. Este rochiță cu trenul. Ce pe care la fata? Asta o am de la verișoara mea Bianca. O ventiță. O fel de rochiță bluză. Wow! I love you! E foarte frumos. Și un parfum. Ia scoate, să nu vedem. Alexandru. Parfumul acesta. Da. Voi lăsați-vă să mirosiți, dar n-aveți cum. Ok. Și ultima, de la colega mea Andreea. Un sapun lichid. Șampun de la Nivea. Bomboane Tofifi. Și o... Asta, cam așa. Asta, să văd cum vine. Așa ar veni. Și ți-o ia și pe tine, e un fel mai lungă. Da, și astea au fost cadourile mele și le mulțumesc foarte mult celor care mi le-au dat. Și cam atât pentru astăzi. Ok, bye. Pa!